Condițiile astea mi-au rămas de la cealaltă coafură. Azi o să facem altă coafură, mai exact un coc. Aici. Dacă vreți să mergeți la piscină și să nu vă udați capul. Ok, eu o să-mi dau astea pentru început. O să-mi dau astea. Jos. O să dureze mult. Da, știu, o să dureze extra. Bă, nu o să dureze mult. Nu durează. Ok, și asta. Da, ziceam eu, dacă aveți să vă luați de-astea așa. Eu o să folosesc de-astea pentru coc. Pentru că o să mai folosesc și un pic de alea, dar o să folosesc mai exact de alea. Ui, creț. Nu ne ferește. Au, mi-a rămas asta. Ok, eu o să mai împipăm un pic părul. Și astăzi avem o surpriză. De ce? Pentru că o să fac două coafuri. Da, o să facem două coafuri în videoclipul acesta. Deci cred că o să dureze, cred că o oră, nu știu. Eu l-am făcut. E cam părul meu încălcit, dar e mai scurt. Că e încălcit rău, dar nu-l descurcesc. Cam așa arată și revin când termin și partea asta. Gata. Am terminat, e gata tot. Și nu vă trebuie cărare. Efectiv, prindeți așa, dar nu să fie un coc din acela, așa. Nu să fie un coc din acesta așa, că toată lumea știe cum să facă un coc din acesta așa. Da, cred că ți-am văzut. Gata. Cam gata. Acum trebuie, stați un pic. Așa. Anyway. Acum îmi trebuie acesta. Eu o să mă ridic. Și întorc capul pe dos. Așa fac eu. Cam așa fac.
cam așa fac. Deci cam așa fac. Și așa, cam așa fac. Fac așa. Și ideea este că eu nu fac așa. Azi. Da. Pentru că eu nu fac așa, efectiv, eu prostie. Fac așa. Și nu o să dau cut, ca să ziceți că am întors capul și am făcut. Nu o să dau cut. Nu o să dau cut. Nu o să dau. Ok. Am rezolvat părticica aceasta și după aia vin așa. Vin așa. Vin așa. Ok. După aia mai dau un pic așa și îl duc cât mai sus. Mă înșurcă și mâinile sunt date pe spate. Date pe spate. Acum trebuie să rămână așa, trebuie să dăm cu... Dacă aveți breton, puteți să faceți, dar mi-e mai greu să nu vă intre așa bretonul. Când... Da, nu știu ce am făcut. Așa. Dați așa. De acum că e sus, dacă vreți să-l faci și mai sus, cum o să-l fac eu, dați-l așa în spate. Cam așa. Au cărțele. Stați un pic, am cărțele. Trebuie să las un pic mâna jos, pentru că mie mi se pune cărțel foarte repede. Da, așa. Ok, și de-abia acum folosim schema pe spate. Să știți. De-abia acum. Nu când, de-abia acum folosim schema pe spate, pe față. Pentru că dacă era acolo, erau foarte încălcite și nu faceți când e pe spate. Când e foarte încălcit și nu l-ați prins. Așa că l-ați prins. Oh, așa. Dar sunt foarte bucuroasă. I'm happy. I'm happy. This is my hair.
Nu știu de ce am vorbit în engleză, dar în fine. Ok, mai dăm cu ăsta așa. Știu că ăsta e așa. Ce mai vreți? Și nu o să-l prind așa niciodată. Pentru că dacă îl prind așa, se dă în sus. Și nu e bine. E ok. Ok, nu e bine. Așa. Eu dăm așa un pic capul pe spate și atât. Da. Cam gata. Ok, și cam gata. Ok. Și acum o să pun asta. Aveți nevoie de această minunăție pe care nu știu cum să-i spun altcumva, pentru că m-a salvat ca să-mi fac coco. Ok. Și efectiv eu fac așa. Și cu elasticul ăsta, stați un pic, puc, gata, efectiv, uitați-vă, și cu asta nu rămâne așa, nu vă dați seama că nu rămâne așa, am explicație. Pentru tot. Da, nu știu ce am făcut, dar în fine. Dar arăt ca o mătură, dar nu e nimic. Nu este nici măcar o problemă, pentru că astea se vor întâlni amândouă în spate și cum vă ziceam, uitați așa, uitați, o învârtiți, uitați, o învârtiți, da, doar o învârtiți, ok? Și dați așa, deasupra. Și eu folosesc și elasticul ăsta și îl pun pe cap. Ok, nu o să folosesc ăsta de data aceasta pentru că deci este așa, da? Da, n-am făcut eu ceva bine, stați un pic. Ok. Și cu asta o luăm foarte bine
băgăm. Bine că în spate e ok. În spate e extrem de ok. Și trebuie să vezi scrunch-ul ăsta sau ăsta, da? Ok. Ok. Doamne, ce-i ăsta? Doamne, ce încălcit e. What? Nu e încălcit. Am tuns părul în scări. Și s-a întâmplat tragedia aceasta. Pentru că l-am tuns părul în scări. Și când a dat frizeria, de mult nu mi-a mai crescut. Pentru că sunt dus în scări și m-a tuns foarte tare acolo și n-a mai crescut. Ok. Ready. Stai să mă arăți. Stai un pic. În fine, ok, este gata. Este gata. Și acum puteți să vă relaxați cât vreți. Și fac și o pauză și revin. Revin. Ok, dragii mei. Anyway, da. Trebuie să dăm jos creația aceasta pentru că v-am spus. Mi-a căzut păr. Mi-a căzut o grămadă de păr. Doamne, păr scurt pentru că, cum se cheamă, sunt în scări. Și de-aia. Gata. Ok, trebuie să-l dăm jos. Păcat. Chiar îmi plăcea. Chiar îmi plăcea. Să fiu sinceră cu voi sau nu? Ok. Așa. Ok. Ne trebuie o codiță cam la fel. Ca pe gândea și făcea așa. Adică așa. În fine. L-am prins așa de sus. Doar trebuie să las o bucată să cadă. Pentru că vor fi două cocuri aici. Și n-am chestii de-astea mici, deci o să iasă. Că știu că există și de-alea mici. Nu știam. Ok. Să mă uit pe acolo ca să vă arăt bine ce pot voi dacă aveți calculețe de-astea mici. Nu așa de mari, mici. Poate pe cameră să ved mici, da? Deloc, sunt mari, foarte mari. Chiar sunt foarte mari. Bă, e mai sus în jos cu asta. Nu, trebuie să ne ducem în sus. Ok, o lăsăm să cadă. Pentru că pentru următoarea coafă. Da, mi se bine așa, nu? Faci un pic, să pieptăm să-l descălcem și da, facem mică. Bună pentru voi!
A trecut o secundă. Pentru mine a trecut un an. Serios, chiar a trecut un an. Glumesc. Oricum nu mergea gluma că suntem în 2025, că suntem în 2025. Anyway. Ok. Dar știu, am chestia așa să fac special, ca așa. Am, dar nu vreau să-l folosesc. Gen, e lene să mă duc până acolo. Chiar mi-e lene. Eu cunosc, mi-e lene să mă duc până acolo. Da. Cine te mai așteaptă ca și mine? O seară întreagă, numai pe tine. Ghiță. Mie îmi place de Cleopatra. Cui mi place de Cleopatra, serios. Cleopatra asta, da. Cine te mai așteaptă ca și mine? O seară întreagă. De ce n-am pus niște muzică? Eu nu știu de ce n-am pus muzică, nu mă întrebați. Chiar nu știu. Ok, da. Întâi ne ocupăm de particica aceasta. Ok, particica aceasta va fi ridicată. De ce? Pentru că cred că știți și voi. Dar nu văd de bretonul ăsta. Și nu că e de mă chinui eu aici, că alea nu are nicio treabă că mă chinui eu aici. Treaba cu TikTok-ul, domne, cu YouTube. Domne, n-are treabă. Și adaug. Excuse me. Oare mi-ajunge? Da, mi-ajunge. Doamne, s-a agățat. Doamne, se agățase. Așa. Și pentru că nu văd deloc bine, știți ce să fac? Dar să nu râdeți de mine, vă rog. Stați puțin. Stați puțin, că ce-i mare treabă. Bă. Deci, cum e o vorbă? L-am pierdut în drum. Chiar era super, pentru că ale mele, stați un pic, sunt diferite. Ok, e cam sus sau ok? Uite, ale mele sunt diferite, nu sunt așa. Nu sunt așa. Sunt așa, uitați-vă. Sunt din Dragon, dacă nu vă întrebați. Ok, dacă vă întrebați, nu au două de-astea. Am aia care am folosit acum, așa, dacă vedeți, are 3 și e mai greu că le-am pierdut pe alea două pe drum. Da, în fine. Ne ocupăm întâi de asta și după aia de asta. Da. Ok. Girl. De ce îmi place să zic girl? Nu știu. Da. Ok, ce să fac? Mișcarea aceasta e bună, dar mi-e fierie, dar ești o porcărie. Ok. Și știu eu tehnici de cocker. Știu dacă aveți astea mai mici,
Nefolosiți-le, Doamne ferește. Folosiți-le cu drag. Că e mult mai ușor. Așa. Și așa. Nu. Ce? Cum la goalcine de o șaptă ca și mine. Deci știți care-i treaba? Că nu știu să fac un coc. Ba da, știi, da. În fine. Doamne ferește! Știți voi deja. Bună! Ok. Da, părul meu. În fine. Sunt și eu hudui. Da, în fine. Cocolețul e făcut. După ce am dat pe stop, într-o secundă l-am făcut. Deci, în fine. Bă. Tu care-i stă degeaba în buton cum să cazi, pe ca să te resumi, știi, că mi ferește. Ce Caterinca sunt. Hai că Caterinca dacă e. Ok, în fine. Mai am o dată. Mi s-a oprit în cercel. Bă, da, păr în cercel. Am păr din... Mi s-a blocat cercelul. Câte cu păr. Ok. De ce zic îi dacă nu zic niciodată îi? Știți? Măcar nu știu. Nici eu. Înseamnă că nu știți nici voi. Sau știți sau nu știți. Mie vă zic o prostie. Nu, în jurătură, o prostie gen cuvânt. Ok. Deja stau de ceva timp. Ok. Bă, nu cred că e ca celălalt. Sau? E ca... E. Cum să nu fie? Ok. Am făcut. V-am mințit. Am glumit, mă, nu am păr. V-am mințit. De ce nu vă prindeți? Deci, merg de aici, ca să-mi dau seama. Deci, merg de aici. Și fac așa. Așa. Nu știu de ce am făcut asta, în fine.